Salutare, dragilor! Astăzi m-am gândit, la sugestia voastră, să fac o miniserie cu 5. Am să-i spun serialul 5, pentru că am să vă recomand câte 5 cărți din fiecare categorie, 5 cărți pe care le am fizic în bibliotecă. Mare atenție! Că așa mai aveam multe de recomandat, dar nu le am fizic în bibliotecă. Dar pe măsură ce le am, poate mai adăugăm la seria asta. Cert este că astăzi m-am gândit să vorbim despre thrillere. Și o să vă recomand eu 5 cărți pe care le am în bibliotecă, 5 thrillere, care mi-au plăcut foarte tare și pe care vi le recomand și vouă, cu precădere. Linia de bază este că te țin puțin în suspans, dar sunt destul de ușoare. Adică nu vă așteptați la ceva foarte greu, ceva care trebuie să spună mintea foarte tare la contribuție și nu știu ce, ci sunt 5 cărți digerabile, să spunem, mai ales că vine vara, vin vacanțele, poate avem chef de thrillere, dar nu ceva excesiv de greu și excesiv de supărător. Și asta pentru că am zis să deschidem cumva seria asta cu ceva lejer, dar venim și cu chestii mai grele pentru că mai am niște idei destul de interesante. Și o să încep. Poate o să vi se pară puțin controversată cartea asta și de ce am pus-o în clipul ăsta și nu am pus, nu știu, altceva, cum ar fi Omul de castane sau alte thrillere mai grele sau mai consistente, dar am un motiv foarte, foarte bun pentru care am pus cartea asta, tocmai pentru că cumva de la cartea asta a plecat ideea. Este un soft thriller, nu este neapărat un thriller. V-am vorbit de multe ori despre cartea asta și îmi place foarte tare. Îmi place foarte tare personajul principal pentru că este atipic și da, este vorba despre camerista Denita Prose, care pe lângă faptul că este un soft thriller și are un personaj atipic, are acțiunea într-un hotel, cu precădere. Mare parte din acțiune se desfășoară într-un hotel, iarăși un loc nu tocmai obișnuit, ca să spunem așa. O avem pe Molly, care este cameristă la un hotel, Regency Grand, care este un hotel de 5 stele foarte renumit și printr-o întâmplare este acuzată de o crimă. În primul volum avem și volumul 2. Vă recomand ambele volume, dar de dragul artei și să mă mențin pe linia melodică pe care mi-am impus-o, am adus doar primul volum. Bun, în primul volum, Molly este prinsă într-o anchetă legată de o crimă ce are loc în hotel, este chiar acuzată de acea crimă și este, acțiunea este puțin răscolitoare pentru că, așa cum am zis, Molly este un personaj atipic, are autism, suferă de autism și pentru ea tot ce se întâmplă în jurul ei se recepționează diferit, adică se simte diferit de cum ar simți un om normal. Și atunci face cumva atmosfera asta să fie atipică și face cumva cartea să fie atipică, felul în care reacționează ea. Are o doză foarte mare de naivitate, având în vedere contextul în care a crescut și felul în care a crescut. Și bineînțeles, datorată și autismului această doză de naivitate și este un personaj de care nu ai cum să nu te lipești, pentru că vezi că este supusă ca adult la bullying, este supusă tot timpul la a fi folosită, la a fi disprețuită și te atașezi, are o perspectivă din asta sentimentală foarte, foarte puternică această carte și de-aia m-am gândit să vă o recomand. E o carte foarte ușor de parcurs, dar e un soft thriller, cum ziceam. Bun, a doua carte iarăși mi-a plăcut foarte tare și mi-a plăcut mult de tot și eu am aici al doilea volum din serie pentru că mi-a plăcut mai mult și la camerista mi-a plăcut mai mult al doilea volum, dar cumva în primul volum la camerista aveți ocazia să o înțelegeți puțin mai bine, deși am văzut că mulți n-au înțeles-o. Bun. Al doilea volum dintr-o serie care la fel are în centru un personaj atipic, în sensul că personajul ăsta vine cu un bagaj destul de neplăcut, care o face să suporte niște consecințe. Și este vorba despre Secretul Menajerei, de Frida McFadden. Este al doilea volum din seria Menajera. Și aici avem pe Millie de data asta, motiv pentru care eu le-am încurcat cele două cărți, le-am încurcat la început, le încurcam foarte ușor și personajele au nume similare și cumva și funcțiile lor sunt relativ similare.
Millie este o fată care, cum ziceam, vine cu un bagaj din spate, a făcut ceva în tinerețile ei, care acum îi provoacă niște consecințe destul de dureroase și motiv pentru care nu poate să-și găsească de lucru, asta în primul volum, foarte ușor, dar reușește să găsească de lucru la o familie înstărită, trece printr-o mulțime de întâmplări nu tocmai fericite în primul volum și chiar vă recomand să-l citiți și pe primul și odată cu aceste întâmplări nefericite își dă seama că are această menire sau cumva și-a autoindus menirea asta de a salva femei abuzate. Și mare atenție că aici în cartea asta se vorbește destul de mult, sau în ambele cărți se vorbește destul de mult despre abuzul la care sunt supuse femeile, despre problemele pe care le au femeile. În volumul 2, ce mi-a plăcut și de ce mi-a plăcut foarte tare volumul 2 este că cumva Frida McFadden a luat scheletul primului volum și l-a întors pe dos. Adică Millie cade cumva ca în capcana sau cade pradă sau cade victimă propriei ei dorințe de a face bine. Este atât de îndârjită și atât de înfocată să facă bine și să salveze femei, încât la un moment dat îi se pune așa un văl pe față și nu mai verifică lucrurile în amănunt și de aici ajunge să sufere. Dacă la începutul cărții ăsteia avem de-a face cu un personaj tipic, cu abuz, o femeie care este abuzată, Millie trebuie să o salveze, se întâmplă tot felul de lucruri, la finalul cărții ne dăm seama că nu ea era abuzată, ci ea era abuzatorul și că lucrurile iau o întorsătură foarte dubioasă și faza cea mai haioasă a fost că a fost un plot twist chiar la finalul cărții. Deci chiar și la finalul cărții am avut parte de un plot twist pentru că efectiv se joacă de a șoarecele și pisica Frida McFadden în cartea asta cu noi. În momentul în care îți dă impresia că știi ceva și te-ai prins de ceva, de un personaj, îți dă lumea peste cap. Da, mi-a plăcut mult mai tare pentru că v-am zis, mă așteptam să fie pe scheletul primului volum și mă așteptam să fie o poveste repetitivă, dar nu. A luat povestea, a luat scheletul primei povești și a întors-o efectiv pe dos. Și asta a făcut-o să fie puțin diferită și astea sunt două serii la care pot să spun cu bucurie că al doilea volum a fost mai bun decât primul. Ceea ce nu prea se întâmplă. În general, când apar serii din astea și mai ales când apar, astea n-au fost concepute, cărțile astea n-au fost concepute ca fiind o serie, ci trebuiau să fie standalone ambele, dar pentru că au fost foarte populare și pentru că au avut acel hype în social media în mod special, au fost continuate și li s-a creat o continuare. Când se întâmplă asta, în general, cu seriile, se simte la al doilea volum. Se simte că al doilea volum a fost scos doar pentru a mai face niște bani, doar pentru a mai mulge povestea, cum zic americanii. Da, eu în română sună foarte urât expresia asta, dar înțelegeți ce vreau să spun. Ei, la cele două autoare se vede că, deși au fost inițial standalone, gândite ca un standalone, și-au luat ca măsură de precauție un finalul deschis și pentru că au avut succes, volumul 2 a fost mai bun decât primul în cazul ambelor serii, ceea ce m-a bucurat foarte tare. Apoi, iarăși, o carte care mi-a plăcut foarte tare, ăsteia nu mai sunt sigură dacă i-am dat 5 stele sau nu, nu mai țin minte, dar mi-a plăcut foarte tare tot așa pentru că este într-un context atipic pentru noi. Este vorba de un avion și avem Falling de T.J. Newman, Falling în picaj. De T.J. Newman de la Bookzone. Și aici avem ca personaj principal, să spunem, un pilot care conduce o aeronavă și este pus să aleagă între a-și omorâ familia sau a omorâ pasagerii, a se sinucide împreună cu pasagerii pe care îi duce pe acea aeronavă. Practic, familia lui este răpită de către niște teroriști care, în același timp, deturnează avionul și îl pun să aleagă între a
Aș ucide familia sau a deturna avionul și a muri și el împreună cu pasagerii avionului. Și toată cartea este o bătaie în mintea lui și în sufletul lui și o tentativă de a încerca să găsească o soluție, astfel încât, bineînțeles, să nu omoare pe nimeni. Și este un zbucium acolo foarte intens, pentru că stai de multe ori și te gândești, te pune puțin pe gânduri, ce ai face în locul lui, a te gândi, ok, prefer să sufăr eu decât să sufere sute de familii și să mor atâția pasageri, sau îmi salvez familia, dar în același timp o pierd pentru că și eu mor. Dacă îmi salvez familia și familia mea trăiește, și eu mor. Da, și a fost foarte interesantă și foarte dinamică cartea și foarte antrenată. Adică am mers foarte, foarte repede cartea asta și vă recomand să o citiți. Dacă vă plac thrillerele, te ține. Asta este un thriller mai intens decât celelalte două. Celelalte două, să spunem că sunt soft și sunt ușor digerabile și legere. Dar asta e mai intens, asta e ceva mai intens. Un alt thriller care mie mi-a plăcut foarte mult, în ciuda faptului că am văzut că este destul de criticat, cartea mea este într-o condiție relativ proastă pentru că a avut un accident săraca, a suferit niște... Da, așa. Este un thriller despre care nu cred că v-am vorbit la mine pe canal, sau v-am vorbit o dată sau de două ori, nu mai știu. Este vorba despre Lanțul al lui Adrian McKinty. Și premisa de bază a acestei cărți este ce ai fi dispusă să faci pentru copilul tău ca mamă sau ca părinte. Cât de departe te-ai duce ca părinte pentru copilul tău? Ai ucide alt copil? Ai răpi și ai ucide alt copil pentru copilul tău? Pentru că ce se întâmplă? O mamă simplă, banală, fără nicio problemă, fără nicio, care nu iese în evidență cu absolut nimic, primește un telefon într-o zi că i-a fost răpită fica și pentru a o salva, pentru a îi se dă o perioadă, un termen, îi se dă un termen în care ea trebuie să răpească alt copil al altei familii. Îi se punctează clar care copil și din ce familie. Și în momentul în care acea familie de la care ea a răpit copilul răpește alt copil, copilul ei va fi eliberat. Și fără să facă nicio învoială cu familia dinainte, fără să facă nicio învoială cu poliția, fără să implice pe nimeni. Și deși la un moment dat pare puțin SF așa, și chiar și finalul a fost făcut să fie un pic mai romantic, să fie mai pozitiv, ca să nu existe critici. Nu știu, eu așa l-am simțit finalul, ca să fie totul încununat cu succes și cu o fundiță frumoasă la final. Pe parcursul cărții, odată că te ține foarte tare cu sufletul la gură și în al doilea rând că te pune foarte serios pe gânduri ce ai fi în stare să faci pentru copilul tău, cât de departe te-ai duce, adică ce lege ai încălcat, ți-ai pune viața în pericol, ai pune pe alții în pericol doar ca să-ți salvezi copilul, pentru că este iarăși o frământare din asta foarte intensă în mintea personajului și te pune cumva pe gânduri în sensul ăsta, fiindcă, deși pare o decizie ușoară, poate inițial zici, da, hai că sacrific o lume întreagă pentru copilul meu, în realitate nu e așa ușor. Sau zici, păi da, o să-mi sacrific copilul, lasă-mă să sufăr eu, dar îmi sacrific copilul și salvez, nu știu, alți zeci de copii. Nu e chiar așa ușor. Și se întâmplă foarte, foarte multe lucruri prin care această mamă încearcă să își salveze copilul, dar fără să pună în pericol alt copil, pentru că scopul ei ăsta ar fi în final, dar vedeți voi ce se întâmplă pe mai departe. V-am zis, finalul este un pic mai romanțat așa, dar mie mi-a plăcut foarte tare mai degrabă parcursul cărții decât finalul. Nu m-a dezamăgit extrem de tare. Mie îmi plac finalurile fericite, chiar dacă mi se par puțin nerealiste unele din ele, dar da, e frumoasă carte și mai ales v-am zis că te pune să te gândești așa și trăirile astea și zbuciumul ăla interior foarte in. O carte care iarăși m-a ținut cu sufletul la gură și pe care am vrut neapărat să o am în
În biblioteca mea, pentru că mi-a plăcut foarte, foarte, foarte tare și asta, efectiv, am ascultat-o e drept în varianta audio inițial, dar îmbubuia inima spre final, îmbubuia inima atât de tare încât, da, nu, n-am putut decât să am cuvinte de laudă asupra ei. Este vorba de Chiriașa tăcută de Clemens Michelon. O carte foarte, foarte interesantă. Practic, avem o tipă care este sechestrată și răpită și sechestrată de un om care în societate este considerată a fi un personaj foarte pozitiv. Este un tată de familie cu o soție care e bolnavă, îi moare soția între timp, toată lumea îi plânge de milă, toată lumea îl iubește, este foarte popular, este omul care ajută pe toată lumea. Dar în realitate el este un psihopat. El este un om care răpește femei și ucide femei și pe parcursul cărții intrăm în jurnalele mai multora din victimele lui și ne dăm seama că aparențele înșală și de-aia te face să te gândești oare cât știi de fapt despre oamenii pe care îi știi? Oare cât de multe știi în realitate? Pentru că omul ăsta, cum ziceam, era minunat. Era un tată de familie, un tată exemplar, un om în comunitate exemplar. V-am zis, toată lumea îl iubea, toată lumea era foarte încântată de el. Toată lumea părea să fie foarte mulțumită de el. Îl ajuta pe toată lumea. Era efectiv vecinul exemplar și omul exemplar, doar că mai avea cât un schelețel așa, dacă nu mai mult, 7-8 așa prin debaraua lui. Și aveam pe de o parte perspectiva în care îl văd oamenii, acel om extraordinar, și pe perspectiva victimelor, una dintre ele fiind în viață și încercând să evadeze această chiriașă tăcută și trăirile, pentru mine cel puțin, trăirile ei au fost atât de intense și felul în care frica ei de a evada, pentru că ea a fost prizonieră 5 ani, a fost abuzată, violată și sechestrată timp de 5 ani, felul în care i s-au alienat instinctele de supraviețuire este fantastic și trăirile ei au fost atât de intense și frica aia de a evada, pentru că a avut mai multe ocazii de a evada, dar nu a făcut-o până la final, pentru că îi era frică, era paralizată pur și simplu de frică și pot să înțeleg asta și pe mine m-a atras foarte tare. Da, te lasă cu foarte multe întrebări cartea, de ce omul ăsta a ajuns cum a ajuns și de ce e așa cum e, pentru că știu că Ildicu avea niște întrebări pe tema asta, dar pe mine, din perspectiva personajului, din perspectiva tipei care a fost sechestrată, cartea asta m-a făcut să îmi placă foarte mult. Aveți grijă că este destul de grafică și destul de dură în anumite, dacă vă impresionează foarte mult partea asta de abuz domestic, de viol și așa mai departe, aveți grijă că sunt niște, e un pic cam dură în sensul ăsta cartea, dar o carte foarte bună și se parcurge repede, chiar dacă este atât de intensă, se parcurge foarte repede, mai ales că vrei să afli, să vezi ce s-a întâmplat cu personajul, hai, când scapă, haide, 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 cel puțin la final, wow, v-am zis, îmi bătea inima, pur și simplu, îmi bătea inima de nu, n-am mai avut de mult o carte la care să-mi bată inima atât de puternic. Bun, astea au fost cele 5 recomandări de astăzi, thrillere, mai ușurele așa, mai soft, niște cărți mai legere care merită atenția noastră și, cum ziceam, mai ales că vine perioada vacanțelor, e bine să avem niște cărți acolo de rezervă cu care să ne mai omorâm timpul așa, dar care să nu ne încarce mental. Bun, mulțumesc pentru vizionare, dați-mi like și un share dacă v-a plăcut și dacă vreți să mai facem, spuneți-mi cam ce ați vrea să fie în următoarea categorie, clasici, fantasy, nu știu, non-ficțiune, ce ați vrea să fie în următoarea categorie. Vă pup și ne vedem în următorul clip.